Vijăiețul! Gimilețul! Cei doi care au un televizor cu diagonala de 160 și 3 de centimetri de la flanco. Tot a început când Vijay a luat un telefon Nokia de 20 de carate de la Cosmote. Aplicațiile de pe telefon sunt schimbarea vocii în apelare, telefon în telecomandă, TikTok, Instagram, YouTube și multe altele. După câteva minute a apărut Gogu și a zis că putem să mergem la Flanco să luăm un televizor? După ore, ne-am dus la Flanco și am luat televizorul, dar Vijay a zis că ne arată ceva. Ne-am dus după Vijay până la televizoare, a scos telecomanda și a stins 3 televizoare. A făcut prank-uri cu telefonul și după ne-am dus să cărăm până la casa lui Gogu. Eu m-am dus înainte să opresc autobuzul, dar când am oprit autobuzul, s-a auzit o mare bubuitură în spatele meu. M-am uitat în spate, dar televizorul era la pământ, dar avea o crăpătură. Când am ajuns la casa lui, când am pornit televizorul, nu se mai vedea nimic. Și după am cărat televizorul noi la Flanco ca să-i ducem înapoi.